cum arată în realitate îngerii. Mulți oameni cred că îngerii ar arăta astfel, dar Biblia spune contrariul. Există serafimi cu 6 aripi, fiind cei mai apropiați adoratori de tronul lui Dumnezeu, așa cum este descris în Isaia 6:2 și Apocalipsa 4:8. Sunt literal și figurativ îngerii cei mai apropiați lui Dumnezeu, șezând cu el aproape de tronul său extrem de strălucitori. În continuare avem cherubinii cu formă umană și 4 fețe, creaturi cu 4 aripi, gardieni ai Edenului și tronului lui Dumnezeu. Sunt la fel de rapizi ca un fulger. Ofanim, adesea numiți tronuri, sunt reprezentați ca căruțe divine, descrise în Ezechiel 1:10. Transportă prezența lui Dumnezeu cu o viteză incomparabilă și în aparență seamănă cu o roată în mijlocul altei roți. Data viitoare când auzi despre îngeri, ia în considerare ce spune Biblia despre adevăratele lor forme. Dacă ai ajuns până aici, lasă un comentariu cu tipul tău preferat de îngeri și urmărește-mă pentru mai multe videoclipuri ca acesta.